Ce să mai vorbim? Asta e moda. Dacă vrei să te lansezi definitiv, trebuie să faci un disc, nu aruncare, imprimare. Și nu așa cu sketchulețe, cu glumulițe. Nu, un disc așa, cu un cântec, da. Nu cu un cântec cântat, cu un cântec vorbit. Toți actorii mari cântă vorbind. L-ați auzit pe Jean Gabin? Vai de mine. Je suis seul, toujours. C'est très difficile. Toi, moi, etc. Te dărâmă, ce să mai vorbim? Sau Anthony Quinn, I love you, I love you. E de acolo, ce mai? Până și omul acela serios, Kojak, s-a lăsat de investigații și s-a apucat de dizertații pe fond muzical, adică solist vocal. După consacrare, asta vine ca un fel de refulare, un fel de hobby. Hobby bane, că ți-a venit și ție rândul. Da, ce să spun? Ceva sentimental, adică nu, fondul să fie languros, că sentimentul iese. Dați drumul la fond, că intru tare. Încep. Iubita mea, soție, ți-am spus de atâtea ori, fii atentă, să nu mai dea cafeaua în foc pe aragaz, că nu mai pot să tot frec după tine. Ți-am spus de atâtea ori. Tot timpul e cada ocupată, iubita mea. Ți-am spus de atâtea ori, mămica ta, când vine pe la noi, de ce vine și cu neastâmpărații aceia de nepoți, care îmi beau tot din frigider, că dacă nu-și găsesc de lucru, eu nu le mai dau niciun leu. Iubita mea, ți-am spus de atâtea ori, cursa aceea mare de șoricei nu mai pune chiar în dreptul frigiderului când te culci. Știi bine că noaptea mai merg desculți să beau apă. Iubita mea, ți-am spus de atâtea ori, când vine tăsică vărul meu de la Moșoaia, nu mă mai închide în dulap și nu-i mai spune că sunt plecat în delegație 3 zile, dar să-ți lase ție ce-a adus, că mi le dai tu. Iubita mea, ți-am spus de atâtea ori, I love you, je t'aime, io ti amo, te quiero mucho. Schimbă placa! Ce faci, Costică? Costică! De ce nu te duci să le spui povestea copiilor? Știi doar că altfel nu adorm. Dragă, nu vezi ce obosit sunt? Azi am avut o zi grea. Pleacă de acolo. Am avut o zi grea, s-a pensionat șeful nostru de birou. Ei, bravo! Felicitări, înțeleg. Te-au numit pe tine în locul lui, cum ai fost anunțat, și ai avut bătaie de cap cu luarea în primire. Nu să-mi iau, uite, mi-a tăiat cravata, să vezi. Tocmai că nu m-au numit pe mine. Vai de mine, pe cine? Deci. Cum e posibil? Doar directorul așa anunțat în ședința trecută că singurul în măsură să fie avansat ești tu. Doar îndeplinești toate condițiile, dragă. Anunțat, dar de numit a fost numit Mielu. Care e Mielu? Un tiner de la altă unitate, care habar n-are de munca noastră, dar are relații. Mai grav e că de acum înainte va trebui să fac și munca lui, pentru că tipul este complet aerian și e cunoscut ca un chiulangiu fără pereche. Foarte neplăcut. Ce să-i faci, dragule? Acum însă n-ai încotro, trebuie să spui povestea copiilor. Auzi ce gălăgie fac. Ce să facă, dragă? Vrem poveste! Gata? Păi ce să vă povestesc? Azi o să vă spun povestea cenușeresii. Spune, tăticule, dar să nu sar nimic cum ai făcut data trecută. Nu sar nimic. Așa. A fost odată, ca niciodată, că de n-ar fi fost, nu s-ar fi povestit, o fată tare frumoasă, harnică, cu minte și pricepută, dar mama ei vitregă și cele 2 surori vitrege urâte și rele o persecutau și din cauza asta n-au avansat-o. Tăticule, data trecută nu te-ai spus de te-au avansat. Da, ai dreptate, asta e din altă poveste. Așa, și mama vitregă o punea numai pe ea să facă muncile cele mai grele, să scoată cenușa din sobă, să spele perdelele, dar ea nu crâgnea, muncea, harnică. De dimineață până seara, rămânea chiar și după program. Data trecută cenușeresii
Păi, taticule. așa am spus, am greșit. Ce program? Am greșit, n-avea program. Da, n-avea și mama vitregă, însoțită de cele două fete urâte și rele, s-au dus la balul prințului. Numai cenușereasa, sărmana. Sărmana a fost lăsată acasă singură să aleagă boabele de mei. Nu mai chii contiți aici. Să aleagă boabele de mei de boabele de mag, dar iată că deodată apare zâna cea frumoasă și bună. Ea cheamă în ajutor păsărelele să aleagă boabele, iar după aceea îi dăruiește o roche minunată și niște pantofiori cu totul și cu totul de aur, o urcă într-o caleașcă strălucitoare și o trimite la bal. Dar pe drum ea este retrogradată din caleașca fermecată, iar în locul ei se urcă mama și surorile vitrege. Costică, ce le povestești copiilor? Basmul nu e așa. Tata, nu e așa, domnule. Da, așa e, am greșit. Deci, prințul se îndrăgostește de cenușereasă, dar ea dispare la miezul nopții, lăsându-i un pantofior. Atunci prințul dă sfoară în țară că se va însura cu frumoasa, al cărei picior va încăpea în pantofior. Dar mama vitregă țese iar intrigi și obține derogarea. Costică, ce derogare? De ce nu te concentrezi, dragă? Ce tot spui tu acolo? Ai uitat cum se termină basmul cenușeresii? Prințul se însoară cu ea, iar mama vitregă și surorile cele rele sunt pedepsite și alungate, iar cei doi au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Da, și cenușereasa e numită șefă de birou și am încălecat poșa și m-am spus povestea așa și așa. Ani de zile n-am avut probleme cu telefonul. Când suna știam că mă caută cineva. Când sunam eu pe cineva știam că plătesc adiționale și totul era normal. Îi ascultam cu neîncredere pe colegii mei care mi se plângeau că schimbându-li se numărul s-au pomenit cu fostul număr al vreunui minister sau al unui spital, fiind sunați din minut în minut de solicitanți nerăbdători. Râdeam. Aveam impresia că exagerează, că vor prin asta să-și motiveze întârzierile, absențele, deficiențele, dar într-o bună zi, care numai bună nu s-a dovedit a fi, m-am pomenit cu o adresă din partea telefoanelor, o adresă prin care eram înștiințat că mi se schimbă numărul începând cu ziua de... Nu mi-am făcut probleme, doar nu o să-mi dea tocmai mie telefonul Gării de Nord. Le-am comunicat rudelor și prietenilor noul număr și mi-am văzut de treabă. Iar când în ziua respectivă dimineața, a sunat telefonul, am ridicat receptorul fără nicio teamă. Alo? Alo, casa de bilete? Ați greșit numărul. Nu e 3434? Ba da. Nu e teatru vesel? Nu, și nici eu nu sunt vesel. Numărul acesta l-am abia de azi, înseamnă că și teatru are alt număr. De mine și eu ce mă fac? Voiam bilete la comedia O halbă de citronadă. Păi beți altceva, voiam, întrebați la informații, se poate? Alo? Alo, teatru vesel, casa de bilete? Nu, s-a schimbat. Aha, deci mă luați cu nu. Am auzit eu că biletele nu se pot obține decât pe sub mână. Stai, aici nu e... Nu stau deloc, sunt grăbit, mă grăbesc să te reclam. Da. Alo? Aveți bilete la... Nu e teatru. Aveți bilete, dar la... Nu avem, Mi-am dat seama că pierd prea mult timp explicând că s-a schimbat numărul, așa că m-am hotărât să le răspund tuturor cu nu avem. Iar dacă insistă cu nu dăm relații prin telefon. M-am obișnuit și cu asta, răspundeam automat fără să aud ce-mi spune interlocutorul. Totul a mers bine până când într-o zi... Alo? Alo, Costică? Nu vrei să vii mâine cu Marilena la noi la masă, mă? Nu avem bilete. Ce bilete? Mai spunem ce a învățat Gigel la grădiniță, Nu dăm relații prin telefon. După această scurtă și concisă discuție cu soacră mea, a avut loc o scenă de familie de gradul 3, urmată de o nouă schimbare a numărului de telefon, de această dată la cererea mea. Am rugat să nu mi se mai dea numărul vreunei instituții și cererea mea a fost aprobată. Alo? Alo, doctorul Gruia? Ce mă fac? Copilul meu a plâns toată noaptea. Nu mai e doctorul Gruia, numele meu este... Nu contează numele, doctore, vă implor. Spuneți-mi ce să-i dau să nu mai plângă. Ce vârstă are copilul? 6 luni și jumătate, dar până acum n-a plâns deloc.
6 luni, numai o clipă, vă rog. Marilena. Da. Marilena, de ce plânge un copil de 6 luni? Probabil că încep să iasă dinții, să-i frece gingire cu un morcov sau să-i pună puțină glicerină. Da, așa, dați-mă morcov cu glicerină. Am transmis acest sfat medical, doar nu puteam să nu ajut pe biata femeie și timp de câteva luni am tot acordat consultații pediatrice cu ajutorul soției mele, care are o vastă experiență în domeniu, având în vedere că a crescut 2 copii și 3 nepoți. Abia mă obișnuisem cu această situație când din nou mi-a fost schimbat numărul de telefon. Alo? Alo? Casa regizorului de film Vasile Felineanu? Nu s-a schimbat numărul. Lasă, maestre, nu mă păcălești neata pe mine. Crezi că nu-ți recunosc vocea? Sunt Arabela Mardare. Dar vă asigur că... Lasă asigurările că nu ești de Adas. Mai bine spune-mi, ce-ai de gând cu rolul principal din filmul Caramelele lui Columb? Dar sunteți sigure că e vorba de caramele, poate caravele? Și care e diferența? Oricum, pe mine mă interesează rolul, să știți. Mi-l dai? Sunt convinsă că voi realiza o adevărată performanță interpretativă, cum spun criticii. Nu cred că sunt în măsură. Dar cine altcineva? Am înțeles. Mi-a luat-o înainte fandosita aceea de Dorabela Vasiloae. Îi arăt eu ei caramele. Dar nu despre asta este vorba. Deci îmi dai rolul. Să știi că nu mă las până nu mi-l dai, că altfel o să merg. În fața acestei amenințări n-am avut ce face, i-am promis rolul dorit și săptămânile care au urmat au fost epoca mea de glorie. Făceam distribuții, acordam roluri, dădeam interviuri, drept răsplată pentru contribuția mea la liniștea atât de necesară creației. Regizorul Vasile Felineanu mi-a trimis o invitație la premieră și pot să spun că truda mea n-a fost zadarnică. Dar tocmai când începusem distribuția noului film Pirații din Bolintin, am fost anunțat de o nouă schimbare a numărului de telefon. În ziua fatidică de dimineață până seara am tot păzit aparatul, dar, spre surprinderea mea, n-a sunat nici măcar o dată. Fericit că în sfârșit îmi voi putea relua viața normală, m-am dus la culcare. Însă, la miezul nopții... Alo? Să trăiți, raportați din post pasnicul de noapte Gherasimielu. În raza mea de acțiune nu s-a petrecut niciun eveniment deosebit. Să trăiți! Formidabil. Auzi, pasnicul. Alo? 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 Raportează pasnicul Ghiță Lupu. Stați, vă rog, nu mai raportați. S-a schimbat numărul. Cum s-a schimbat? Nu mai este... No. Ba da, dar acum e casă particulară, paza are alt număr. N-am ce face, eu am ordin scris să raportez la no. Nu pot să raportez la alt număr fără ordin scris. Și eu ce să fac, să-ți dau eu ordin scris? Cum să dai matale ordin scris? Mi-a e casă particulară. Raportez că în raza... Știu, nu s-a petrecut niciun eveniment. Exact, de unde știți? Păi de la Transmapală, zici. Alo? Raportează pasnicul Grigore Țânțaru. În raza... Opriți-vă! Aici e casă particulară! S-a schimbat numărul! De ce îmi spuneți mie? Dacă aveți vreo problemă, telefonați la dispeceratul nostru. E o idee. Ce număr are? Repet! Nu! M-ați distrus! Cum să-mi telefonez mie? Măcar spuneți-mi cât sunteți ca să știu când pot să mă culc. Secret de serviciu. Revin la ora 3 cu al doilea raport. Da, cât sunteți? Până la urmă am aflat secretul. M-au sunat 49. În schimb, la ora 3 noaptea n-au raportat decât 47, ceea ce m-a neliniștit. N-am putut să închid un ochi până dimineața, așteptând să sune ultimii 2. După un timp, iar mi s-a schimbat numărul, de această dată chiar când mă aflam în concediu la Sinaia. La întoarcere, asta s-a petrecut ieri, adică duminică spre seară, am auzit soneria telefonului încă de pe palier. Alo? Nenorocitule, ai cărârea binelea, bă, a fost faul toată ziua, altă dată să vii cu bicicleta pe nas. Mă scuzați, pe cine căutați?
Nu ține de Nicule, degeaba încerc să schimb vocea. Te știu eu, doar mă duc la fotbal de 20 de ani. Îi cunosc pe toți arbitrii. Dar eu nu sunt arbitru de fotbal. Mie spui, păi asta se vede de pe teren. Dar nu și cauți la meciuri, băi, arbitru bănuit. Da. Au urmat câteva substantive comune din domeniul zoologiei, cu precădere mamifere paricopitate și imparicopitate, și pentru că în următoarele ore am mai primit circa 250 de telefoane cu același conținut, chiar dacă în forme diferite, unul a făcut aluzie nu la mamifere, ci la gasteropode, iar altul s-a referit la anatomia și fiziologia omului. Doresc să vă anunț pe această cale că la numărul 494949 nu există niciun arbitru de fotbal. Nimic! Da, mulțumesc foarte mult. Și acum am plăcerea să vă anunț prezența inedită și foarte plăcută în mijlocul nostru a unui actor despre care desigur ați auzit, pentru că el apare des și la radio, și la televiziune, și la teatru, și pe marele ecran, și pe stadion, și la, mă rog, unde este nevoie. Cred că ați ghicit că este vorba de actorul Dem Rădulescu! Dem Rădulescu în premieră la microfonul emisiunii. Muppets? It's the Muppet Show, and this is the one and only very first second Muppet Show cast album. Sonic! Show! Cum e firesc, Dem, o scurtă prezentare în fața ascultătorilor noștri, da? Da, m-am născut la... Nu-i nevoie de asemenea amănunte și oricum data nașterii se pierde în negura timpului. O să întreb eu, pentru că pe noi, exact cum am spus, pe noi ne interesează doar anumite amănunte. De exemplu, mâncarea preferată? Păi știu și eu așa pe nepregătite. Dacă stau bine să mă gândesc, Bob cu Bob... Evident, rămânem la boabe. Ocupația? Actor. Ce meserie mai e și asta? Păi ca oricare alta, vii la serviciu, lucrezi... Cât? 8-10 ore, uneori și mai... Nu, cât timp, cât... E nevoie? Evident, e un lucru pe care Piggy ține să-l cunoască morțiș. Și ce legătură are Piggy cu cât câștig eu? Are, pentru că uite ce m-a rugat, vin aici. Chermi, dragule, tu care ai atâtea relații, fă-mi și mie rost de un actor. Chiar dacă nu dintre cei mai buni, oricum să fii actor. Știi doar cât de mult iubesc eu cultura, mai ales cultura mare. Cât despre viitorul meu soț, îți repet, aș vrea să fie... Chiar dacă nu frumos ca tine, chiar dacă nu talentat ca tine, măcar să fii actor. Și după cum vezi, m-am gândit, m-am răsucit și am socotit. Florin Piersic nu că e prea frumos, Jean Constantin nu că e prea așa, de pentru care, iată te-ai invitat la... Muppets? It's the Muppet Show, and this is the one and only very first second Muppet Show cast album. Sonic! Show! Și acum ceva confidențial, Dem, dar rămâne între noi, te rog. Ce anume? Am o rugăminte. Ce? Când o apare Piggy, să zâmbești, să vorbești mereu. Nu-i plac cei care tac ca biba, ca peștele. Și acum, din nou în fața dumneavoastră, invitatul nostru de onoare! Mulțumesc, Kermit, mulțumesc. Apropo de Mărădurescu, te-am văzut plimbând de ună o pisică. Mai bine o broscuță, dar în sfârșit, spune-mi, iubești atât de mult aceste patrupede? O pisică să n-aud de ele, nu pot să le sufăr. Scuză-mă, dar am impresia că nu prea le agrezi. Te rog, te crezi și eu, după ce rușine am tras cu un asemenea specimen felin. Ne povestești și nouă? Adică vă povestesc, dar nu cu prea multă plăcere. Te rog, îl ascultăm, da? Eu nu știu, n-am aflat nimic, nu știu. Scumpul nostru, de ce ne-ai invitat în seara asta în mod special la tine, ha? Te rugăm, nu ne ține în tensiune, știm că ai o surpriză, dar ce anume? Vă rog, imediat veți vedea și veți auzi ceea ce nici nu vă imaginați. Priviți, hai Matilda, hai, vină la tăticul. O pisică! Ce mare lucru, o pisică! Ai cumpărat-o? Bineînțeles! Și cât te-a costat? 3.000. Enorm! Da, este o mare ocazie, pisica
vorbește. Domnule, serios. Nu glumesc deloc, vorbește, de asta v-am chemat. Asta n-am să o cred chiar dacă aud că vorbește. Ofer 10 la 1 că pisica asta nu va vorbi. Banii jos. Și eu, da. Ne prindem și noi. De acord, așa. Și acum, vă rog, dați-mi voie să vă arăt ceea ce nu ați văzut și nu ați auzit în viața voastră. Vă rog, ce părere ai, Matilda? Așa o cheamă? Vă rog, acum, vă rog, să vă confirme ea. Nu, așa, am spus că vorbește, nu? Păi vorbește, sigur că vorbește, Matilda. Matilda, ia spune tu cum te cheamă, câți ani ai, ce profesori ai avut, de ce taci? De ce îți spune ceva? Auziți, a spus foarte clar. Ai mai pomenit tu pisică să vorbească? Cred că ești în toate mințile dacă ai putut face un asemenea pariu. Vă rog, fără insulte. Ai văzut ce pățesc din cauza ta? Pisică sălbatică ce ești! Zâte aici! Plecă de aici! Nu trage de coadă. Hai să mergem, n-are rost să mai stăm. Dragul meu, ai pierdut, poate data viitoare. Auzi, 10 la 1, câtă naivitate. Peste săptămână le vedem din nou și cine știe, poate... Inimaginabil! Asta ar fi fost dacă Matilda ta vorbea. La revedere! Săptămâna viitoare! Și lasă figura asta în plouă. Bine, o las, dar la revedere! La revedere! La revedere, mai nenorocit, pisică proastă ce ești. Am pierdut atâția bani și m-ai făcut și de râs. Zit! Prost ești tu. Hopa, acum știi să vorbești. Și mă rog, de ce sunt prost? Pentru că săptămâna viitoare îți vor oferi 100 la 1 și atunci voi vorbi. Taticule! Ce? Spune-mi și mie. Iar încep cu întrebările tale. Da, tăticule, că vreau să știu și eu. De ce vara avem vară? Păi, cum să-ți explic eu? Simplu, ca de la bărbat la bărbat. Dar să fii atent să nu mă pui să repet că nu mai capeți nicio înghețată toată vara. O să fiu atent, tăticule. Așa, uite, vara, ca orice anotimp, se caracterizează printr-o anumită identitate a condițiilor climatice și a duratei zilei. Da, și... Acestea sunt rezultatul învârtirii... Nu te mai învârti că te pleznezi de nu te vezi. Acestea sunt rezultatul învârtirii pământului în jurul axii sale, dar și în jurul soarelui. Când mai aproape, când mai departe. Când la fel cum te-ai apropia sau depărta de soba de teracotă. Unde te uiți, că e la bunica. Și ascultă, așa se întâmplă și cu pământul. Când e cald, greu să coace, fructele sunt bune de cules, munții se acoperă de verdeață, marea se încălzește și de aceea putem merge pe litoral. Apoi treptat, timpul se răcește, vine toamna și nu mă mai întrerupe, n-auzi? Din nou iarnă, primăvară și iar ajungem de unde am plecat. Totul e legat de soare. Ai înțeles? Păi sigur că am înțeles, mai că puteai să-mi explici mult mai simplu. Mai simplu decât atât, cum? Păi era de ajuns să-mi spui că în vacanță e mai convenabil să stăm la rudă decât la hotel. Despre ce rude vorbești? Despre tante Elvira, verișoara ta de la Constanța. Nu te-am întrebat de ce avem noi vara. Vară? Nu mi-explicăm de ce iarna nu pomenește nimeni de ea. Dumneata te ocupi de organizarea excursiei de mâine? Da, vă rog, doriți să vă înscrieți și dumneavoastră? Da, dar mai întâi să-mi spui dacă oferiți excursioniștilor tot ce mi-a spus soția. Dar ce v-a spus? Mi-a spus că la cota 1800 unde ne oprim avem o cabană și că acolo vom servi o masă caldă. Da, așa e. Că după ce servim masa putem bea o cafeluță. Perfect, așa e. Și câte o bere rece. Bere specială. După care ne vom putea odihni. Cabana are 60 de paturi, iar noi suntem 40 de persoane. Până aici e bine. Spune, e adevărat că întâlnim și un râu unde putem să facem baie? Întocmai. Și că la cabană există un televizor portativ la care putem urmări meciul de fotbal? E tot așa de adevărat? Cât se poate de adevărat. Cabanierul ne-a promis că ne pune la dispoziție televizorul. Splendid, te rog să mă înscrii și pe mine. Cum de v-ați hotărât să veniți cu noi? De când aștept eu să văd un meci de fotbal în aer liber. Cred că soția dumneavoastră s-a bucurat când a aflat că veniți și dumneavoastră. Sigur că da, dar ea nu va mai veni. Cum așa? Ei nu-i place fotbalul.
Aristică, dragă, mă topez, nu alta. Ai dreptate, tăchiți. Spune și tu cum să mai scrii pe căldura asta numerele de înregistrare. Cum să nu greșești trecând în registru? S-a aprobat, nu s-a aprobat, s-a aprobat, nu s-a aprobat. Cifrele astea, nu știu, parcă se dilată, paginile se îngălbenesc, cerneala se decolorează, cuvintele își pierd înțelesul. Ai văzut, dragă, în zilele astea Toride nu se ivește nici măcar vreun reclamant. Da, dragă, lor ce le pasă, stau pe undeva la umbră. Dacă am stat și noi acum sub o umbrelă pe o terasă și am spune 6 sticle la gheață. Sau să zicem la carul cu bere 2 halbe, băiete. Uite, pe căldura asta nu se leagă nici măcar vreun subiect de șuietă. Îmi sturg creierii și pur și simplu n-am ce să-ți povestesc. Eu zăduf că asta nici nu se poate întâmpla ceva interesant. Eu n-aș spune... Ce? Dacă vrei să spun sincer, pentru mine căldura asta se asociază cu o întâmplare mai aparte, așa mai... Serios? Da. Interesant, dar fii mai explicit. Păi, ce face omul când nu mai poate de cald? Cum ce face? Vrea să înghită ceva rece. Exact. De aceea ce mi-am zis, ia să văd dacă la cofetăria aia, nu știu cum îi zice, la Garoafa sau la Panseaua, la Lepidodendronul, mă rog, n-are importanță, au citronadă sau înghețată. Și n-aveau? Ba aveau, dar era fratele meu o înghesuială mai rău ca în troleibuz. Iau bunul, îmi dă fata farfuria cu casata și încep să mă învârt cu ea în mână ca un caragios. Da, cred că eram foarte caragios, să știi. Dar loc de stat nicăieri. Și uite așa, deodată, lângă vitrină, în colț, singură la o masă, o blondă. Stai, îți dai seama, însă, doar mă cunoști, nu sunt eu omul să n-am îndrăznit. Să nu creadă că sunt vreun terchea-berchea. Da, de uitat mă uitam. Și numai ce aud că îmi zice: vă rog, e un scaun liber, nu vă formalizați. Auzi, nu vă formalizați. Și tu te-ai formalizat? Ce mai m-am formalizat, de m-am făstăcireu de tot, era cât pe aici să răstorn înghețata. Și ea? Ce? Cum era? Drăguță. Drăguță? Ca focul. Și ce? Mă rog, mai departe, ce-a mai pus? Mi-am mâncat înghețata. Și ea? Și ea. Ce și ea? Păi și ea, și-a mâncat înghețata. Când am terminat de mâncat, ne-am ridicat amândoi și am ieșit împreună din cofetărie. Atunci nu știu cum, mi-am făcut curaj și am întrebat-o: nu cumva mergeți spre centru? Și ea? Chiar spre centru mă duc, zice. Îmi permiteți să vă conduc, zic. Și ea? Cu plăcere. Nu, mă tăchiță, tu te lauzi. Pe căldura asta, fii serios, să spun adevărul, gol-goluț, mergeam lângă ea și pur și simplu nu venea în minte niciun subiect de conversație. Și ea? Ea aștepta. Și tu? În cele din urmă, uite așa, deodată mi-a venit o idee foarte bună. I-am zis: nu vă spărați, n-ați vrea să mâncăm și mâine o înghețată la aceeași oră, că a fost foarte bună, cu alune. Așa, și ea? Habar n-ai ce-i place înghețata cu alune. Și uite așa ne-am întâlnit zi de zi o săptămână. La Garoafa? Sau la Panseaua, sau nu știu. Și când s-au întâmplat toate astea? Păi, acum 10 ani, într-o vară, tot pe niște călduri din astea. Ți-am zis eu. Acum 10 ani. Și pe urmă ce a mai fost? Pe urmă ne-am căsătorit. Păi ce, tu de nevastă ta-mi povestești? Da, de Laura, dar tu ce credeai? Păi ziceam că ieri, alaltăieri, ți s-au întâmplat toate astea. Ieri, alaltăieri, vezi de treaba, Aristică, dragă, să poate, îmi pare rău. Și o căldură, mă topesc, nu alta. Da, cuptor. Măcar dacă ar pica vreunul cu vreo reclamație, ceva, dar ți-ai găsit. Ăștia stau acolo la umbră, la răcoare. Crezi și eu, lor ce le pasă, dar reclamații știu să facă. Gata, iubito, hai grăbește-te, pierdem autobuzul. Nu pleacă el fără noi. Ai pus totul în valiză? Tot. Mantul? Pus. Umbrela? Pus. Pantofii beși? Sunt. Pantofi albi? Pus. Rochia cu buline? Este și ea. Taiorul negru? Pus. Mănușile negre? Idem. Crema de zi pentru față? Pus. Crema de noapte? Pus, deși nu dormim acolo, ne întoarcem acasă. Trusa de masaj? Prezentă. Ciorapii cu dungi, ciorapii colorați? Pus. Bluza verde, fusta maro? Sunt, dragă.
Ai închis valizele? Închis. Să mergem. Mergem, iubito. Ei, vezi că am ajuns la timp? Văd, iubito, gata, am plecat. Ce zi minunată. Mitic, ai luat totul? Totul, iubito. N-ai uitat nimic? Nimic. Unde ai pus cheile de la valiză? Ha? Cred că le-am uitat pe șifonier. În rest, toate lucrurile sunt în valize. Moșgerilă la mamaia. Atenție, am spus atenție, începem filmarea. Vă rog, lăsați vorba și menazați-mi nervii, că n-am dormit toată noaptea. Am făcut ce am făcut și m-am adus la mare să filmăm un film de iarnă cu moșgerilă. Costă filmul o avere, ca să vă simțiți bine, să faceți plaje, să vă bălăciți în valuri. Gata! Toată lumea la locuri? Luați și câțiva figurați de pe plaje. Așa, câteva fete drăguțe. Nu, v-am spus că filmăm pentru noaptea de anul nou. Dați-le blănuri, broboade și mănuși și mai aduceți zăpadă. Nu nisip, am spus zăpadă sintetică. Atenție, motor! Stop! Ce-i cu umbrela aceea de soare în cadru? Scoateți-o și puneți un pom de iarnă. Aprindeți steluțele și dați-i șiriul de covrij lui moșgerilă. Așa, motor, stop! Alo, dumneata, din planul 2, de ce bei Pepsi cu paiul? V-am spus doar că e iarnă, dați un ceai fierbinte și puneți-i promoracă pe mustăți. Gata, lumina pe moșgerilă, atenție, motor! Stop! De ce transpiră moșgerilă? Moșgerilă, dumitale, ți-e frig, nu înțelegi? Tremur, dragă, dârdâi, îți clănțele jucăriile, dragă. Înțelegi odată că afară e un ger cumplit, atenție! Stop, că nebunesc! Lipiți barba că-i cade, gata. Începeți bătaia cu bulgări, nu cu scoici, am spus cu bulgări de zăpadă. Motor, stop! Ce soare, ce mamaia, v-a bătut soarele la cap, unde-i banda cu obrat frumos? Vă dau afară de pe litoral. Atenție, reluăm de la covrigi. Motor, visul lui moșgerilă, filmat 1, clachetă. Stop, opriți, pauză. Așteptăm să treacă Bricu Mircea. Puteți scoate blănurile și căciulile. Barba nu! Ce are moșgerilă? De ce nu răspunde? A făcut insolație, frecați-l cu zăpadă. Adică nu. Adică da. Atenție! Motor! Panoramic peste orașul înghețat. Stop! Unde-i gheața? Unde-s țurțurii? Unde-s stroienile? Și dumneata, de ce-ți faci vânt cu pălăria de pai? Ieși afară de cadru! Te pun să plătești filmul! Nu, așa nu se poate. Așa nu mai terminăm filmul niciodată. Reluăm secvența cu șiriul de covrigi. Atenție! Sunetul, motor, stop! Am spus covrigi, nu guvizi. Ah, mamă, de ce m-ai născut? Ce vreți să faceți din mine? Un pahar de lacrimi? Unde vreți să ajung? Ia zi. Da. Cum stăm cu reparațiile de la blocul AB 1624 din zona 3? Bine, șefule, bine, foarte bine, am făcut totul. Cum totul? Ce, e gata? Nu. Mă speriasem. Totul, adică devizul. Lucrul începem la toamnă, să avem ce lăsa pentru primăvară. Ia zi devizul, să-l auzim și noi. Dă-i zor, mai cu spor. Ia-uzi una, var, 50 de kilograme. Ia-uzi 2, clei, 10 kilograme. Ia-uzi 3, vopsea, ulei, 20 de kilograme. Cum ai spus? Cum? Ia mai zi tu strigăturile astea odată. Păi ia-uzi una, var, 50 de kilograme. Ce 50? Care 50? Păi ce zugrăvești un cartier, ajung 40. 10 punem deoparte, la economii. Ia mai zi. Da, ia-uzi 2, clei, 10 kilograme. Ce spui, soră? 10 kilograme? Vrei să fii tu cu lipici? Cum pui, bă, băiatul, atâta clei? Vrei să sereze omul de perete și să rămână haina acolo? Restul? La economii. Vezi că știi? Ia mai zi. Da. Ia-uzi 3, vopsea, ulei. Pune 3.
Păi erau 10 kg. Ce ești tu, mă, băiată? Ce ești tu, Rafael, Van Gogh, Tonița? Ce-ți trebuie atâta vopsea de ulei? Ce, pictezi Capela Sixtină? Ia uite unde era Michelangelo. Pune 3, că tragem doar 2 dungi în baie și bucătărie. Restul... Da, lăsați că știu, la contul de economii. Ce cont? Care cont? La contul cu Ani Lucreția, că ne-a chemat de acum 2 zile să-i zugrăvim apartamentul. Hai! Pe cai, la mălai! Ciudate întâmplări se petrec în viața mea și să uiți ce-i liniștea. Alo? Alo, da? Alo, da? Da. Ce număr de telefon aveți la să... Păi, mata, ce număr ai făcut? Ăsta, dar nu știu dacă e bun. Și ce-ați dorit? IPR Scaiful. Aici, într-adevăr, IPR Scaiful. Deci e bun. Ce să fie bun? Numărul de telefon e bun. Cred că da, nouă nu ne-a făcut greutăți, dar să știți că l-au schimbat. Da? Și acum ce număr aveți? Ăsta pe care l-ați făcut. Păi ați spus că l-ați schimbat. Nu noi, IPSIF-ul, că noi n-avem nimic cu ei. Dar ei au spus că e mereu greșeală, că oamenii caută la ei IPR Scaiful și ei sunt de fapt IPSIF-ul. Și invers, mulți cereau la noi IPSIF-ul și noi de fapt eram IPR Scaiful. Și nu mai sunteți? Ba da, s-a schimbat numărul, nu v-am spus. Deci aveți altul? Evident. Și care e, vă rog? Păi ăsta la care ați dat telefon. Da? Dar nu știu dacă este numărul nou sau cel vechi. Cred că numărul nou. Sigur? Cred, din moment ce ați căutat IPR Scaiful și v-am răspuns eu. Dumneavoastră sunteți de la IPR Scaif? Nu. Păi atunci nu e bun. Este, că nu mai sunt eu de la inițialele respective. Eu acum sunt din altă parte. Mai vin pe aici, pe la foștii colegi. Am fost transferat în interesul serviciului de la care plec. Așa că nu mai sunt. Așa? Da. Atunci vă rog să mă iertați, o să cer la informații. Mă rog, cum doriți. Cine era? Nu știu. Ce căuta? Numărul de telefon de aici. Și l-ai dat? Nu, că l-avea. Alo? Alo, da? Alo? Tot dumneata ești, frate? Da. Formidabil, iar greșeală. Fetele astea la informații sunt ceva de speriat. Am cerut IPR Scaiful și mi-au dat tot numărul ăsta. O să fac reclamații, vă rog să mă iertați, tovarășe. Nu face nimic. Cine era? Tot ăla. Și ce vrea? Nimic, să facă reclamație. Alo, colega scenarist? Da, eu, colega scenarist. Ce faci? Te-ai apucat să scrii la emisiune? Încă nu, dar mă apuc peste 10 minute. Bine, atunci te sun peste 10 minute. Cu creionul pe hârtie, daruri, ne pregătim să facem daruri. Ah, bomboana mea, mi-ai adus o bijuterie. Nu, bijuteria mea, ți-am adus bomboane. Daruri, ne pregătim să facem daruri. Ce-ai pățit, Costică? Necazuri cu nevastă mea. Dar ce-i cu ea? S-a uitat așa de urât la mine, de parcă nu i-aș fi cumpărat niciun cadou de ziua ei. Și tu ce-ai făcut? M-am uitat la ea ca și cum i-aș fi cumpărat cel mai splendid cadou. Din prima zi, din primul ceas, de prima dată, mereu ne facem daruri. Ce cal, vreau la Lido să mă scald. Milica e într-o formă excelentă. Ai văzut în cât timp a traversat bazinul? Crezi și eu, toată ziua o scald de la birou. Nu te pot înțelege, Vasilescu. Ai sertarele pline cu lucrări neterminate. Pe birou abia mai încap dosarele care ar trebui să le rezolvi și până la sfârșitul lunii mai sunt doar 3 zile. Ce ai de gând să faci? Am să fac rost de un dulap. Unde te grăbești, Vasilică? Parcă ai plecat în concediu. Da, de unde? Dacă mă duc la medic să-mi dea ceva ca să pot dormi. Da, avem același drum și eu tot la doctor mergeam. Tot pentru ca să poți dormi? Nu, pentru ca să mă pot trezi dimineața. Hai, încet. 1, inspiră, 2. Hai.
Hai. Costică? E adevărat că era cât paci să mă înlec? Da, dragă, respiră adânc. Și cine m-a salvat? Nu știu, dar las că pune o mână pe el. Ospătar? Da, vă rog. Spune-mi, te rog, ce este asta? Ciorbă de perișare. Lasă, nu spune ce a fost, spune-mi ce este. Iată, uite și la asta. Gata cu reclamația. În loc să mă laude că i-am prezentat în farfurie altceva, o variație. Simțeam nevoia unui lucru așa mai cerebral. Și ce ai făcut? Mi-am luat o pălărie. Nu găină, că nu se mai poartă. Mi-am luat o pălărie de pai. Aoleu, ce te supără? Mi-aduc aminte ce spunea Nea Tudorică Mușatescu. Ce anume? Când există redactor și regizor, textul să fie mulțumit dacă rămâne măcar pretext. Formidabil! Am văzut adineauri un cal care alerga cu peste 100 la oră. Hai că minți! Eu n-am mințit în viața mea, dar poate că-o fi fost vacă. Ocnind din bici, pe lângă boi. De ce bați în loc să suni? Va să zic că atunci când vin la tine să sun la sonerie? Nu, la trâmbiță. De ce consumați soneria când puteți bate la ușe? Dar cum nu mă recunoști? Nu! Uite-te bine la mine, sunt fratele tău după 30 de ani de când ne-am despărțit. Ah, da, cum te recunosc, iubite frate. Și cei doi cumnați căzură, unul în brațele celuilalt. Foarte frumoasă poezia pe care mi-ai citit-o. Eu însă n-am văzut niciodată luna reflectată în fântână. Nu sunt eu de vină dacă aveți în casă numai chiuvete. Măseaua de minte iese ultima, adică atunci când începi să ai minte, dar să nu mai ai măsel. De ce te-ai supărat pe suflărul teatrului vostru, a? Trebuia să joc în Hamlet și mi-a suflat rolul. Au. Întrerupem aici spectacolul. Actorul care interpreta pe Hamlet abdicând de la tron și părăsind scena pe motiv că nu aude suflărul, deși acest lucru nu era prevăzut în text. Avez-vous vu le nouveau chapeau de Zozo? C'est un chapeau, un papou rigolo. Cugetare. Pălăria scumpă nu mărește valoarea capului. Tocmai de-aia mi-am luat o pălărie ieftină. Caut pe Ionescu. Nu stă aici nimeni cu numele de Ionescu, stă un Ianculescu. Ăsta trebuie să fie, nu l-am văzut de 10 ani. Sunt ani la mijloc și încă mulți vor trece. Și crezi că ne recepționează apartamentul ăsta? Păi de ce să nu recepționeze? Ce are? Păi aia e că n-are nimic ca lumea, prizele nu merg. Nu-i nimic, când vine locatarul, pui tu mâna acolo, sări în sus și strigi: vai, ce m-am curentat! Robinetele la baie scârție? Acu ce vrea, să-i aduc filarmonica din Viena? Dar se poate! Eu am solicitat o cameră mobilată, cu tot confortul. Și dumneavoastră mi-arătați această cămăruță goală, în care nu are loc nici măcar un pat. Se poate? Nu vă supărați, acesta e ascensorul. Dar dumneavoastră nu trebuie să stați toată ziua, numai cât îl folosiți. Ia spune, dragul meu, dacă aș dispare, ce-ai face? Economii. Ce să fac? Să mă căsătoresc cu o fată care are mașină și un apartament în blocul ăsta, dar pe care nu o iubesc? Sau să mă căsătoresc cu cea pe care o iubesc, dar care nu are nimic? Ascultă vocea inimii. Ce ți-ar folosi mașina și casa dacă ai fi nefericit?
Și cu cea cu casă și mașină ce să fac? Prezintă-mi 1000. Bine, vecine, când mi-ai vândut statueta asta, mi-ai spus că e din colț de elefant, fildeș curat, că încolo porțelan. Ce vină am eu dacă elefantul a avut dinți falși? Ia spune, vecine, ce faci de obicei când întâlnești un om pe care nu poți să-l suferi? Îi zic la revedere și plec. Da, e o idee. La revedere. Hai, la revedere. Auzi, vecine, tare ești arțăgos. Dacă aș fi soția dumitale, ți-aș pune aguridă în cafea. Da, și eu dacă aș fi soțul dumitale, aș beau. Încotro mergi, vecine? Nu m-am hotărât, dar tu. Nici eu. Atunci să grăbim pasul, să nu întârziem. Vecine! Vecine! Oh, maestrul compozitor, ce plăcere! Da. Cu ce vă pot fi de folos? Dă-ți, frate, pantofi la reparat că mă enervează îngrozitor. Unul scârție în mi bemol și celălalt în do diez.